ziua sau bună seara. Astăzi vreau să vorbesc un pic despre ceea ce înseamnă, hai să-i spunem, judecata de apoi. Adică procesul vieții când închizi ochii și ajungi pe lumea cealaltă și apoi toată lumea de pe pământ te plânge, sau bine că s-a făcut liniște, sau mai știu eu ce. În fine, ajungi la porțile raiului, la început, la Sfântul Petru. Cioc, cioc, cine e? Sunt un om de pe pământ care am ajuns la procesul de apoi, sau judecata de apoi. Dumneavoastră cine este? Sunteți Sfântul Petru. Sunteți alocat pentru procesul judecății de apoi cu Maria Magdalena, Iisus Hristos și Dumnezeu în următoarele zile. Și încep după judecată și faptă, așa se spune. Practic, ci se ia aici, a dat o înjurătură, o bilă neagră pentru rai, o bilă albă pentru iad. Mai stai ce mai stai? Aici a făcut bine unui om de pe drum. Și l-a ajutat, o bilă albă pentru rai, o bilă neagră pentru iad. Și la sfârșit, tot așa se adună. Și ajunge ca în senat sau ca în plen, când numeri bilele albe și negre. Dacă sunt mai multe negre pentru rai, merge în iad, că ai bile albe. Dacă ai albe, mai multe, atunci mergi mai departe în rai. Sau în eder. He, dar ce faci când într-un anumit moment, haide să spunem că judecătorii și jurații, Maria Magdalena, Iisus Hristos și Dumnezeu, au decis când și când să te întorci și să te duci. Când în sus, când în jos. Adică, când și când, odată la 10 ani sau 15 ani, să fii chemat la porțile raiului și să se spună repede pe înainte. În cei 10 ani și 15 ani ai 10 bile albe în rai și 15 în Eden. Ai termen încă 10 ani să le repari și tot așa. Bineînțeles că viața merge. S-a terminat prima parte pentru primii 10 ani. Urmează pentru următorii 10 ani care sunt și mai grei. Bineînțeles, cum te cheamă? Păi, nu știu, printr-un somn, anestezie totală, cam o știu eu ce, moarte clinică, orice. Deci, după 10, primii 10 ani, ai făcut asta, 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 asta. E bine să faci asta, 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 de aici încoace și să îndrepți ce ai făcut în ceilalți 10 ani. După 10 ani, iar, la porțile raiului. Anestezie, toate cele sau altceva, știi? Ai făcut asta, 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 asta. Te-ai reabilitat făcând asta, asta, asta. Te-ai reabilitat făcând asta, asta, asta și asta. Bineînțeles, că în momentul când ești, hai să-i spunem, în acest joc al juriului și al judecății de apoi, mai există și faza aceea în care, haide să vorbim, întâlnești pe cineva. Pe cineva care este la judecata de apoi, mamă, și ce-mi place persoana asta. Bineînțeles, amândoi stați la rând și discuți. Mai ești pe pământ, mamă, și ce-mi place femeia asta sau bărbatul ăsta.
În timpul celălalt, găsești pe cineva în rai. Ia uite ce drăcoaică acolo, frumoasă, sau mai știu eu ce, la judecata de apoi, care se pregătește să ducă la căzănel, sau mai știu eu ce, sau să ispitească pe cineva. Și trec 10 ani, revenirea după 10 ani, adică la 20 de ani în care trebuie să ai totul de la început, plus cei 10 ani. Și ajungi, păi da, știi că acum trebuie să te reabilitezi pentru cei 20 de ani. Înțelegi? Și să faci și asta, și asta, și asta. Pentru că ai făcut asta, te-ai reabilitat cu asta, pentru că n-ai făcut asta, a rămas în continuare o bilă neagră, care a fost o recidivă, ceea ce înseamnă că este o sentință mai grea pentru tine. Deci asta înseamnă mult mai multă muncă, adică odată la 10 ani, odată la încă 10 ani, adică la 20 de ani, după care la 30 și tot așa. Bineînțeles, faza aceea când ești la procesul judecății de apoi, ia uite ce drăcoaică frumoasă, roșie și roșcată și cu coarne și cu codițe și pampoane, arată bine. Eu ce îngeraș frumos colo, așa lângă mine. Amândouă îmi plac, știi? Te întorci pe pământ. Iar, parcă îmi place și aia de lângă mine, parcă și celălalt de lângă mine. Știi? Până când într-o zi ajungi la, hai să spunem, anestezia de 30, 40, 50 sau cât timp din 10 în 10 ani, cum spuneam. Și ajungi la 30, parcă rămăsesem. Deci, trebuie să te reabilitezi față de primele greșeli din primii 10 ani sau de 20 sau de 30 de ani. Altfel primești ori bilă albă, ori bilă neagră. Și la sfârșit de tot, când se termină firul vieții, s-a terminat și procesul judecății de apoi. Practic, e cel mai greu proces. Ia să ne gândim așa. La toată lumea, e așa. M-am născut, am mâncat, am putut, am făcut copii, am procreat, am muncit, am ieșit la pensie, am murit, și gata. Ce greșeli mai aveți în viața aceasta? Sau în viața? Aveți regrete sau mă știu ce? E un proces mai greu acesta. Din 10 în 10 ani, un preaviz, să zicem. Preaviz pentru primii 10, preaviz pentru următorii 20, pe 30, 40. Și la sfârșit de tot, după ce ai fost judecat de toată lumea pe pământ, ia o temă al dracu sconks, al dracu bărbos, al dracu țigănos, sau mă știu eu ce, pe pământ. Așa. Altul, mamă, ce bine mi-a făcut pe pământ băiețașul ăsta, sau fătuca asta, sau mă știu eu ce. Știi? Bun. Și apoi ajungi. Pentru că s-a terminat firul vieții, pe care l-ați despicat cu preaviz din 10 în 10 ani și ați ajuns la sfârșitul vieții, sentința este următoare. La cazanul cu moală, 40 de ani, știi? Sau 100 de ani în Eden. Și uite așa, pe cine plași pe pământ, te vezi cu el când și când, dar nu-l ai niciodată. Pe cine plași la judecata de apoi în cer, nu te vezi nici în Eden, nici în Rai. Și la sfârșit primești sentința cea mai grea.
ori la urlete în cazane, ori la râsete în Eden. Trist, dar adevărat, nu? Întreg purgatoriu. Sau un iad pe pământ. Interesant, nu? Este doar o versiune a, hai să-i spunem, a judecății de apoi. Care poate fi un coșmar sau un bun făcut la sfârșit de viață.